Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Valentin Coman și vă spun bine ați venit aici la ora 21 în această seară de vineri. Se apropie weekendul, am discutat aproape toată săptămâna politică. Sigur, nu o să ratăm în a atinge politica în această seară, deși poate e pe jumătate politică, fiindcă vom vorbi adevărat despre campania electorală, vom vorbi puțin despre alegerile locale, dar oarecum zic eu, dintr-o altă perspectivă. Și vă propun o altă perspectivă, pentru că ne-am uitat la aceste alegeri locale, am văzut candidați, am văzut partide, am văzut partide sprijinind candidați, candidați trăgând partide după ei acolo unde era cazul, fiindcă nu a fost cazul chiar peste tot. Am văzut oameni care au propus proiecte, unele justificate, argumentate, altele mi s-au părut mie și poate vi s-au părut și dumneavoastră, în fine, voturile le-au definit foarte clar, poate vi s-au părut și dumneavoastră vorbe goale. Au fost oameni care au propus diverse direcții, dar ceea ce mi-am dorit de la bun început, acea viziune nu mi s-a părut a căpăta așa ceva, să-i zic, consistență. Nu mi s-a părut mie, privind mai ales către partide. Dar în această campanie electorală, clar, mare diferență față de cea din 2008, față de cea din 2004, a apărut și o surpriză. Din punctul meu de vedere, o surpriză plăcută. Din punctul meu de vedere, un semnal că se poate. Că se poate și altfel, că poți să-ți asumi onest o poziție în cadrul societății. Altfel decât politică. Sau care nu trebuie neapărat să fie politică. Așa cum spunea cândva un mare președinte american, poți să faci ceva pentru țara ta, nu trebuie să aștepți să facă țara ta ceva pentru tine. Ei bine, doamnelor și domnilor, ca să nu lungesc prezentarea din această seară, alături de mine domnul Marcel Băuroș, candidatul independent din campania aceasta de alegerilor locale în 2012 pentru primăria Constanța, dar în primul rând fondator al școlii brâncovenești, al curții brâncovenești și omul care a gândit multe programe pentru societate, dintr-un anumit punct de vedere, pe o anumită viziune. Domnule Băuroș, bine ați venit! Bine v-am găsit! Spuneam că ați fost surpriza, ați apărut în spațiul ăsta al bătăliei electorale cumva destul de târziu, ați avut o campanie neagresivă, liniștită, calmă. Dacă nu mă înșel, pe site-ul dumneavoastră, și cred că nu mă înșel, spuneați dumneavoastră, cred că în programul civic sau, nu? Spuneați că se poate realiza o revoluție calmă, liniștită, care poate să dureze 10 secunde. Și cu toate astea, ați adunat 2,65% din voturi, ceea ce i-a făcut pe mulți ziariști, cel puțin din Constanța, să se declare surprinși. Ați adunat multe voturi. Nu, din punct de vedere al procentului și al numărului de voturi, rezultatul e dezastruos. Nu poate fi din vorba punctul de dumneavoastră o... de vedere. Nu, din punctul oricăruia. Probabil dumneavoastră sunteți amabil. Nu. Sub cele 2,65% procente se află partide care au avut în spate sponsori, care au avut o mașinărie de partid, ceea ce nu-i puțin lucru. Și putem să numim foarte ușor PRM, care chiar dacă e un partid care șchiopătează, are totuși un mecanism, are organizații de partid. A avut cu siguranță și sponsori. Dumneavoastră ați fost singur. Numai că partidele poartă în spate, deci toate partidele, inclusiv cele câștigătoare, poartă în spate povara dezastrului moral și material al României din 89 și până acum. Deci, practic, șansele oricărui partid sunt nule. Eu am spus undeva la începutul campaniei că mă aștept la o demisie de onoare din partea dânșilor. Deci, privind lucrurile așa, rezultatul e absolut dezastruos. Acum, trebuie să recunosc că nu mă uit la televizor. Și mi-aș permite să schimbăm un pic rolurile și să vă întreb care a fost concluzia dumneavoastră în urma analizei acestei campanii electorale. Cum ați explicat, pentru că m-ați invitat pe mine, cum ați explicat rezultatul obținut de mine sau cum ați explicat succesul
domnului primar Radu Mazăre. Cum ați, în câteva cuvinte, nu vreau să schimbăm rolurile în totalitate. Dar v-am spus, nu știu o provocare. Care... Am să vă răspund la această provocare, după care am să vă rog să ne explicați de ce ați luat această, când și de ce, cum ați luat această decizie de a participa practic la această bătălie, pentru că dumneavoastră nu ați avut un comportament agresiv. Dacă ar fi să privim împreună lucrurile care s-au derulat și rezultatele de la sfârșitul acestei campanii electorale, cumva le-am explicat așa în introducerea din această seară. Și le-am mai subliniat vorbind de partide, vorbim de un candidat cu o imagine foarte, foarte, foarte grea, dacă vreți așa, cu o notorietate uriașă, și aici vorbim de Radu Mazăre, candidat care a avut în spatele lui o mașinărie de partid absolut infernală, aș numi eu, o mașinărie care a pregătit aceste alegeri, atenție, de acum 4 ani. Deci a respectat manualul de acum 4 ani și au fost oameni care au avut privilegiul de a vedea o cercetare stradă cu stradă, om cu om, bloc cu bloc, pe paliere de vârstă, pe ceea ce vreți dumneavoastră. Deci o viziune exactă a ceea ce avea să se întâmple. Probabil că de asta și echipa lui Radu Mazăre a fost atât de calmă. Știa cam care va fi rezultatul, probabil că nu știa exact procentul. Apoi am văzut challengeri, care au intrat, unul foarte târziu, vorbesc de Claudiu Palas, unul de aproape un an de zile în campanie. Din punctul meu de vedere, evident, probabil că domnul Gigi Chiru se va supăra din nou, dar eu cred că supărările astea pot să-i produc creșteri. Dacă vreți, până la urmă, cine te critică te ajută, nu cine te laudă și te mângâie pe spate. N-a reușit să convingă. Probabil și pentru că a avut o campanie axată pe un anumit tip de programe sociale, identice cumva cu cele ale lui Radu Mazăre, dar vedeți dumneavoastră, nu cu aceeași forță a mesajului și altfel construite, nu suficient de bine din punctul meu de vedere. Vorbim de Claudiu Palas, un candidat care a intrat foarte târziu, având pe el o ștampilă de prefect și purtând cu el toate tarele guvernului, fiind nevoit să explice oamenilor de ce au pensii mai mici, de ce au salarii mai mici, de ce trăiesc mai prost, pentru că, nu-i așa, trebuie să ți le asumi atunci când ai fost prefectul și reprezentantul guvernului în teritoriu. Am văzut un candidat care a reprezentat Partidul Poporului. Un partid nou, încă nedefinit complet, probabil. O să vedem dacă el va rezista în condițiile în care la toamnă ne așteaptă și un vot uninominal pur, cu un candidat care, după părerea mea, n-a fost neapărat pe profilul partidului, care avea un discurs oarecum diferit față de al celorlalți lideri. Aici mi s-a părut mie că s-a produs un scurt circuit. Și rezultatele la vot, după cum ați văzut și dumneavoastră, au dovedit-o. Un candidat care a luat mai puține voturi decât a luat partidul. După care ați venit dumneavoastră. Dumneavoastră n-ați avut o campanie agresivă. Putem spune că aproape n-am avut campanie. Da, în fine, nu s-a văzut în spatele dumneavoastră o echipă de campanie așezată în modul în care vi-l exemplifica. Dacă vă spun cu câți oameni am făcut echipa, o să primesc cereri să vând patentul. O să mă îmbogățesc. Haideți, deci, vă propun... Totuși, cred că am pus întrebarea un pic greșit. Explicați de ce succesul domnului Radu Mazăre datorită faptului că și-a făcut campania de acum 4 ani sau 12 ani profesionist și... Este, în primul rând, Radu Mazăre un primar în exercițiu. Orice primar în exercițiu nu pleacă de la zero. El are un segment de oameni mulțumiți de ceea ce face. Și atunci pleci de acolo și dacă ai o bună organizare, ei bine, lucrurile pot să stea foarte bine și s-a văzut cum au stat. Da. Să știți că... Aceștia sunt oamenii pe care dumneavoastră i-ați înfruntat în modul neagresiv. Păi cei mai importanți dintre candidați. Nu pot să înfrunt agresiv, deoarece au o mare calitate. Aceea că sunt români. Și poate dacă discuția noastră se va prelungi, avem o să vorbim despre la dispoziție. Modul cum văd eu războiul în care ne aflăm și de ce faptul că dânsii sunt români e o mare calitate. Vreau să vorbim despre asta și despre, și nu doar despre asta, și despre viziunea pe care dumneavoastră o aveți în afara acestei trecătoare bătălii politice în care ați intrat. Dar mai întâi mi-ați promis că ne veți spune când, cum, de ce v-ați decis să intrați în lupta asta.
înainte de a vă spune lucrul ăsta, vreau să-mi termin raționamentul care m-a determinat să vă pun întrebarea și să vă spun că am fost sfătuit de prietenii mei să renunț la candidatură după ce s-au strâns semnăturile și cu argumente foarte raționale care m-au și convins că într-adevăr nu am șanse. Am ales să nu renunț datorită faptului că am spus, domnule, merg mai departe pentru că vreau să transmit niște valori în care cred. Motivul pentru care prietenii mei m-au sfătuit și am fost de acord cu dânsii să renunț la candidatură a fost cel care, în opinia noastră, a dus la câștigul domnului Radu Mazăre. Surpriză. A fost un vot etnic. Este a doua oară când dânsul, deci foarte des, de felicitat, admirabil. Deci, în prima campanie, dacă mă amintesc, ne-a spus, dacă mă alegeți, vă scap de ciori. Și Constanținii l-au ales. În campania prezentă, campania trecută, publicitatea negativă care i s-a făcut domnului Chiru, i s-a făcut etnic. S-a vehiculat ideea că e țigan. Cunoașteți acei fluturași care au circulat prin oraș. Lucru neadevărat, nu discutăm aspectul ăsta, dar asta a fost tehnica folosită. Domnul Claudiu Palas e a român. Macedon, cum spun constanțenii, să nu dăm după Cireș. Da, dar nu e peiorativ Macedon. Nimic peiorativ, nimic negativ în această poveste. Prieteni foarte buni în Macedoni. Sunt sigur că unii chiar m-au votat. Dumneavoastră credeți că a fost o componentă din asta etnică atât de puternică? Absolut. Știți de ce? În mod instinctiv, orice colectivitate etnică va dori să-și aleagă un reprezentant al său, chiar dacă are unele hibe sau știu eu. Deci asta e firesc. Să ține de instinct. Că țiganii sau romii, pentru cine este prea delicat, tătarii, turcii, maromânii sau machedonii, cum spuneam, n-are nicio chestiune negativă. Mulți l-au votat pe Radu Mazăre, deci iată. Păi da, v-am spus, a fost un vot etnic. Mulți dintre din aceste minorități, din aceste categorii etnice, dacă vreți dumneavoastră, să folosim termenul ăsta, l-au votat pe Radu Mazăre. Probabil că v-au votat și pe dumneavoastră. Nu putem descoperi cine v-a dat voturile. Dar e foarte posibil să se fi întâmplat așa. Știam, deci pe mine nu m-au votat nici prietenii care au mers pe ideea ați strâns câteva mii de voturi. Da, a fost un vot emoțional. M-au votat în special doamnele. Asta e un succes admirabil, domnule Boruș. Da, revenim. Deci, de ce v-ați Știți decis? De ce? M-au votat doamnele. Tocmai datorită motivului pentru care m-am decis să particip la campanie. A fost indiscutabil și un sentiment de revoltă față de situația în care a ajuns țara și față de neputințele clasei politice. Dar în special, motivul principal care m-a determinat să particip a fost faptul că în calitate de părinte și de administrator, de fondator, dacă doriți, al școlii Brâncovenești, mi-am dat seama că eforturile pe care școala și familia le face pentru educarea corectă a copiilor, pentru formarea corectă a lor, sunt anulate în mare parte de ceea ce copilul întâlnește în societate, de modelele și imoralitatea pe care copilul întâlnește în societate. Această datorie a mea față de copiii care sunt înscriși la școala și credința brâncovenească m-a determinat să intru în această luptă politică. Cum v-am spus, deși mi-am dat seama la un moment dat că nu câștig și s-a pus problema, domnule, decât să nu câștigi o bătălie, mai bine nu particip, am zis, domnule, merg pe afirmarea acestor valori morale. Și pe faptul că odată afirmate public, cel care va câștiga va ține cont de lucrul acesta. Dumneavoastră ați vrut să transmiteți un semnal, deși știați că șansele sunt mici, poate nule.
În momentul când mi-am dat seama că se va interveni elementul votul etnic, mi-am dat seama că n-am nicio șansă. Dacă nu era asta, clar, și nu șanse pentru că eram eu vreo valoare, faptul că eram independent, n-aveam în spate nicio povară. Și puteam, pentru oricine depunea un minim efort, să putea... Credeți că se poate lupta un independent care vine cu o astfel de abordare ca dumneavoastră? Se poate lupta cu sacoșa, cu plicul? Nu știu, vă întreb. Da, indiscutabil. Poporul român are o intuiție incredibilă. Deci, sacoșa, micul, într-adevăr, nu sunt onorante. El oarecum, în momentul când primește darul ăla, în inima lui, el simte că e desconsiderat. Niciun om chiar dacă se vinde, nu se privește în oglindă prea direct. Se privește un pic mai pe zi și așa. Și românul își dă seama de lucrul ăsta. De asta... rezultatele și de la București, de exemplu, al lui Nicușor Dan și ceilalți care au participat, din păcate, număr foarte mic independenții, vor avea, și ăsta a fost un alt scop al candidaturii mele, să încurajez oamenii să implice în viața cetății. Nu politică, parcă în grecește, asta înseamnă viața cetății. Lucrul ăsta nu trebuie privit ca o opțiune, ci ca o obligație. Dar ați fi putut să vă implicați cu șanse mari dacă ați fi candidat pentru un post de consilier, spre exemplu. E foarte posibil să fi obținut un post de consilier. De ce ați încercat direct la primar și n-ați încercat la consilier dacă tot pentru ați dorit să transmiteți un mesaj? Pentru faptul că nu m-ați fi invitat în emisiune. De unde știți? Erați un independent care venea dintr-o altă zonă. Au mai fost independenți pentru Consiliul Local Constanța, însă mărturisesc, n-am să-i dau numele ca să nu creadă omul că am vreo chestiune personală, mărturisesc că venea dintr-o zonă politică și chiar înainte de campanie fusese și director la o mare companie pe care constanțenii o cunosc foarte bine. Deci avea cu totul alte coordonate în viață de pe care venea și candidat pentru un asemenea post. Noastră însă ați mers la primar. Îmi place mai mult Don Quixote decât Sancho Panza. Spuneați însă că ați luat decizia, să vă implicați în viața cetății, v-ați apucat să vă creionați campania și spuneați că aveți un patent de vândut. Câți oameni ați avut în echipă? Păi am spus de vândut. Da, dacă veți devoala măcar așa câteva scene din el, poate că acei independenți care trebuie să vină după dumneavoastră, deși nu văd ce v-ar putea împiedica să candidați și în 2016, dar în fine, să zicem că îi veți motiva și pe alții, poate vor învăța ceva de la dumneavoastră. Nu cred că voi candida în 2016. Îmi lipsește cred că pe un om politic care vrea să aibă puterea, îl arde ficat un pic, așa, domnule, un om care totuși trebuie să vrea un pic puterea. N-am aplecarea asta. N-aveți patima asta de a vă lupta politic. Bine, poate fi și un defect, nu neapărat. Adică a spus patima, așa e, defect, e bine spus. Dar pe de altă parte, sunt convins că sunt mult mai mulți oameni foarte bine pregătiți, mult mai bine pregătiți decât mine, care trebuie să intre în această luptă. Și cum v-am spus, nu e vorba de o opțiune, ci de o obligație și în sensul ăsta aș dori să recomand tuturor această carte, Deținutul Profet. E o carte scrisă de Ioan Enolide, un om care a făcut 22 de ani de temniță, cel mai bun prieten al Sfântului Închisorilor Valeriu Gafencu. Ucenic de-al părintelui Arsenie Papacioc, deci, și scrie Ioan Enolide această carte în 1985. Ce aflăm noi din cartea Deținutul Profet? Un lucru fundamental pentru noi creștini. Suntem o societate creștină, nu peste 80% probabil, sau poate în Constanța proporția un pic alta.
Deci aflăm de la Ioan Ioanolide că biserica însemnând clerici și credincioși, clerici și mireni, și-a pierdut Duhul Apostolic și s-a retras în rugăciune. Ei, Duhul acesta apostolic nu e altceva decât implicarea socială. Deci creștinul nostru are impresia că e suficient să facă rugăciunile de seara și de dimineața, și cu asta țină post și să participe la Sfânta Liturghie. Și nu consideră că mai e necesară această implicare. Motivul principal pentru care noi nu ne implicăm politic este frica, care îmbracă foarte variate forme. Deci îmbracă și haina înțelepciunii, are anumite căi de mijloc. Și, domnule, frica sau ignoranța, domnule Băuroș? Vorbim de frică sau de ignoranță? Nu, românul e foarte deștept. Nu, frica. Efectul cel mai mare al comunității. Am întrebat pe toți bătrânii, ultimul bătrân care am discutat, tatălui Ilie Tudor, lui Tudor Gheorghe, Ilie Tudor, și l-am întrebat și pe dânsul, l-am întrebat și pe părintele Arsenie și pe părintele Iustin, care e principalul efect al comunismului asupra noastră astăzi? Și toți mi-au răspuns un singur lucru, frica. Ei, numai că, de asta e important să citim această carte, în momentul în care ne vom da seama că fricoșii, deci asta scrie în Sfântul Ioan Evanghelistul, în Apocalipsă, capitolul 21, versetul 8. Și anume faptul că fricoșii vor intra în iad înaintea necredincioșilor și desfrânaților și ucigașilor și închinătorilor la idoli și tuturor mincinoșilor. Vor intra primii. Deci frica e un păcat fundamental. Un păcat care, din păcate, nici nu se spovedește. Probabil, spune Sfântul Nicolae Velelimovici, că nimic nu face pe om mai mic și mai josnic decât frica de moarte. Acum, dumneavoastră ați depășit-o. Nu, îmi cer iertare. Chiar asta vreau să spun. Să nu se înțeleagă că dau lecții sau că vorbesc după poziția vreunui cavaler. Nu, mi-e frică. Boruș, îi motivăm pe independenții pe care dumneavoastră îi doriți. Asta doresc. Dar mi-e frică, dar îmi este mai frică de faptul că mi-e frică. Pentru că știu consecințele acestui lucru. Dar cu toate astea ați înfruntat această frică. Da. Dar ce fel de campanie ați avut dumneavoastră? Revin, desigur. Ați, odată neagresivă, dar așa la nivel public, v-ați întâlnit cu oameni care nu vă cunoșteau, nu v-au văzut niciodată? I-ați întrebat? Campania s-a rezumat la un angajament care a fost trimis ca o scrisoare trimisă Constanțenilor. Pe care am primit-o și eu. Da, mă bucur, înseamnă că și-a făcut treaba bine cei care au distribuit-o. Patru apariții la Prima TV, o apariție la Radio Neptun, câteva niște bere, afișe care mai mult au fost acoperite și 5 bannere. Și cu toate astea, domnule Băuroș, cu ce credeți dumneavoastră că i-ați convins pe oameni? Pentru că, atenție, ați fost un om votat de mii de oameni în condițiile în care ați avut această campanie, câteva bannere, câteva apariții la televiziune, la un post de radio. Deci nu o campanie asemănătoare cu altor candidați care au apărut de zeci de ori peste tot, au vorbit foarte mult, zeci de ore despre planurile lor, au avut zeci, sute de bannere, probabil, panouri, afișe, ne uitam pe panourile electorale și vorba dumneavoastră, puneați, am văzut deseori, două afișe, poate ale dumneavoastră, 100 ale câștigătorilor și multe, multe, multe ale celorlalți care au fost între câștigători și dumneavoastră. O să luăm o scurtă pauză de publicitate, dar înainte de pauza asta de publicitate care e prima, vreau să vă spun că aveți și ceva comun cu câștigătorul, cu Radu Mazăr. Da. Da. Suntem amândoi, români, e primul. Amândoi ați terminat Institutul de Marină, nu? Sunteți doi marinari. Da. A fost în bătălia asta doi marinari. Luăm o scurtă pauză de publicitate și ne întoarcem în platou.